Salutare, dragi prieteni, și bine v-am găsit la un nou tutorial pe fărănoi.co.cc. În tutorialul de astăzi am să vă arăt cum să faceți un wallpaper sau o manipulare foto, nici eu nu știu exact ce este, care se semene cu aceasta. Cam așa arată manipularea foto, pe care o vom face noi. Bun, astăzi o luăm de la 0 pentru că mi-a luat ceva timp până am făcut-o, așa că nu am de gând să o refac de la 0 și vom urma procedeul de descompunere a acestea. Bun, ce am făcut prima dată a fost să creez un document de 700 x 430 pixeli, document alb, după care am inserat stocul, puteți vedea stocul acesta, am copiat stocul, pardon, îmi cer scuze, am copiat stocul, am folosit Clone Stamp Tool, în data aceasta, am apăsat Alt și am luat puține culori de pe aici, am șters partea asta de aici, ok, la fel și partea cealaltă, am dat click Alt și am șters puțin. Bun, după care am făcut puține umbre cu alb, brush culoarea alb, brush tool culoarea alb, am făcut umbrele acestea cu opacitate de 46-50%. Mai am adăugat alte umbre cu negru cu opacitate de 59%. Ok. Apoi am adăugat textura care a dat efectul fantomatic, acesta. Am selectat un layer mask în care am șters anumite părți, urmă le-am readăugat. Puteți vedea cum arată textura înainte și cum arată după ce am aplicat layer mask-ul. Am inserat vrăjitorul, o să pun la resurse. Acesta este vrăjitorul. Apoi din nou am dublat textura, din care am mai șters anumite părți. Bun, prima textură este 100%, a doua este 51%. Filul la 100%, linear light, la fel și aici tot linear light. Bun, după care am adăugat culoarea mov în fundal, cu opacitate de 60%, blade modul pe hue, apoi am adăugat câteva texturi, la textura aceasta, care are efectul mai mult, cu opacitate de 100%, de blade modul pe saturation. Am adăugat încă o textură, cu opacitate la 41%, filul 70%. Deci este diferent între ele. Și blade modul pe hue. Ok, am adăugat câteva culori albastre în unele locuri, adică aici pe undeva, pentru a da și efectul de alte culori, deci nu doar mov și negru, și mov și albastru. Pe care am aplicat un layer mask pentru a șterge din culorile adăugate în plus. Am adăugat încă o textură, este vorba despre această textură, cu blade modul pe saturation și opacitate la 24%. Apoi am creat un layer nou, l-am umplut cu culoarea negru, am mers la filter, render, fibers, am întors textura invers, puteți vedea, și după aceea am schimbat puțin setările cu opacitate pe 31%, filul la 63% și blade modul pe soft light. Apoi am creat un layer nou, am mers la fel filter, render, count și am lăsat opacitatea pe 100%, filul pe 100% și blade modul pe soft light. Apoi am inserat în document o textură cu nori pentru a amplifica textură, pentru a amplifica umbrele, opacitate 100%, filul 100%.
Apoi ultima textură care a completat, să spunem așa, lucrarea este această textură, voi pune pachet cu blend mode pe saturation, opacitatea 19% și fill 100%. Cam aceasta ar fi manipularea foto pe care am făcut-o, sau wallpaper-ul, nu știu exact ce este. Sper să vă placă la toți și să lucrați cu texturile pe care vi le voi da. Eu sunt Ionuț și vă urez la toți să aveți o noapte cât mai plăcută sau o zi cât mai plăcută. La revedere și ne vedem și data viitoare la un nou tutorial. Baftă!